Bună, prieteni! Ne vom juca Roblox și ne vom juca Blade Ball. Un pic. Nu știu de ce n-am dat. Și acum mănânc guma. Și acum vreau să dați like, subscribe, clopoțel ca să începem videoclipul. Haide, deci, să termine ăștia. Dați un pic. Gata, am revenit. El vrea două echipe. Hai, două echipe. Da, ok. Așa. Mi-am dat așa ca să fie mai... Bă, am făcut nimic și deja am murit. Azi vreau să fiu mai bun decât data trecută, mai știți videoclip? Data trecută mai știți că doar pierdeam, acum mă revanjez, vreau să câștig. Nu, am murit. Acum să mă revanjez. Mamă! Mamă, cred că nu o să-l bat pe ăsta. În viețile mele nu o să-l bat. Bă. Nu! Am dat! Prostul ăla, mamă, mă nervează. A, mai era unul. Nu am văzut. Până că mai eram doar 3. În fine. Vreau să mai joc ăsta, dar nu ar vrea să pierd iar ca data trecută. Vreau să-mi iau pe asta. Sau biele astea. Dar nu știu ce trebuie să-mi iau. Nu știu că hot potato. Haideți, vă rog. Da, era bine dacă votau ăla. Dar puteam să câștig. Cum să zicem? Și după aia primeam niște din ăla. Trofee de haru, nu știu cum să numeau. Ah, și s-a plătit bani. Bă! Prostul. Arăt așa fac și eu. Mă duc la alții și mă bat. Nu sunt cam bună la Blade Ball și la... Da. Ok. Nu știu, aici game is one, time played, game is played. Trebuie să vă arăt cât am câștigat eu. Un pic. Nu stați un pic. Da. În fine. Așa că vreau să facem 1000 de abonați. Am văzut că am făcut 900. Mulțumesc pentru cei 900 de abonați. Am încă 100 de abonați și facem 1000. O să mi se deplinească visul. De la începutul, de la începutul de la YouTube. Adică mi-am dorit 1000 de abonați. La începutul lui, când am început eu YouTube. Ai două echipe. Bă, dar nu merge. Bă, dar de ce clas? Da. Clasin nu se zicea cu de... A, stai puțin, că e română. Bă, dar mi se mișcă foarte greu. Mamă. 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 Mamă, era frică. Mamă, nu... A, l-am văzut, ei. Bă. Bă, dar toată lumea moare acum. Ce doamne. Fira. Sunt
Mi-a intrat un... nu știu cine. Am dat timp, mi-a intrat un abonat, cred. Da, e un abonat. Nu știu, da, puțin, chiar e abonat. Da. Nu abilități vreau. Hai, nu abilități, mi se pare mai șmecher. Fără abilități, că mi se... Da, înțelegi de ce? Nu-mi place să amestec o gumă. Vedeți? S-a votat ăsta care mie îmi place. Ce doamne! Nu. Mă departez. Ferar. Mai în joc. Apăratul. Să salut. Așa. Ia să vedem cine, doamne. Uite-l aici. Nu ți și-a cumpărat. Bă, dar cum? Și-a cumpărat ăsta. Special. Nu și-a cumpărat la prim... Abonat. Sorry, abonat. Mi s-a părut că cam rareș. Asta e rareș. Asta și un coleg al meu de la școală, dar tot se pune abonat. Acum nu vreau să mă joc. Bă. Nu stau aproape de oameni. Rareș, îl cheamă Rareș. Așa. Mă, nu. Nu, de ce n-am ales fără putere? De ce am murit atunci? Că era bine. Au dat-o. Să moară cineva din voi doi. Că nu mă aștept 1000 de ani. Nu fost să moară cineva. Așa. Cum îl cheamă pe ăsta? Așa. Mă apropie. Bine! O să-l pun în premiere. Când n-am. Și premiere și videoclip normal. Dacă e. Da, nu știu. Am câștigat fără să fac nimic. Am câștigat fără să fac nimic, deci, na. Am 15 win-uri. Nu e bine. De pe contul de pe PS am 200 și ceva de win-uri. Bine! Bla bla! Bine, sunt bun acum. Hai, să nu-mi dai mie. Deci mi-au transpirat mâinile astea. Mamă, ce vreau să mor.
mă descurc bine. Bă! De ce am apăsat așa de multe ori click? Puteam să omor pe asta. Hai să văd, să-mi pun și una. Mi-am lăsat pe asta. Stai puțin. După runda asta să mă duc un pic în bucătărie să-mi arunc și eu, să arunc și eu guma la gunoi, că s-a terminat gustul. Bă. Le-am eu și, na, i-am omorât pe tot, aproape pe tot. Nu, am omorât pe unul. Mamă! Pe asta cred că nu o să o bat. Mamă, ce m-am speriat. Iată. Finalul cu cine? Bine! Am câștigat. Mă duc să-mi arunc guma. Stai puțin. Nu știu cum să fac cu guma. Nu știu. O să arunc după runda asta, văd, da. Ia ce am aici. Iată, vreau să văd și eu ce am și eu aici. Da, ok. Ui, aici îmi place asta. Încă, na, mă dau seama. E tare planșa. Dacă vreți, următorul video ne jucăm Murder Mystery, ce ziceți? Ce Murder Mystery? Ar fi super tare. Bă. Cred că acest video la timp în 20 minute. Îmi dau seama. Dacă avem un român pe aici. Uite, român! Român! Român e locul 12, ce doamne. Bă, cât am mărât, mamă. Cel mai bun este ăsta din SUA sau nu știu. Din America. Asta e. Hai un pic. Asta are handless. Are și corbă. Bă, da. Cât omoară ăsta. Uite, românul. Uite, român. E același român. Și unii român. Mormân, ok. Bă, unde se duce așa de sus? Bă, nu văd nimic. Așa și vreau acum pe următorul videocross sau următoarea premieră o să ne jucăm Murder Mystery. Bă, dacă se apropie dacă unul se depărtează de lângă tine, nu mai poți să dai, deci dacă unul se depărtează de tine și vrei să dai și vrei să o omori din apropiere, dar unii nu vor să stau aproape de tine și fac o șmecherie ca să te omoare mai ușor, adică să nu te apropii și să moară el sau eu, înțelegeți? Adică el vrea să scape ușor. Dacă fata asta e urât. Nu te la fața ei. Doamne, și măcar față. Ce avem noi la extra? Vreau să primesc asta la Dino. Dar deja sunt la Day 3. Stați un pic. Ia. Mamă. One pentru 500! Ce doamne! 200 de pumpkin.
Pentru mine. O sabie vreau. Nu 30 de minute, nu accept 30 de minute. Iau din asta și încă unul. Bă, da, să moară. S-a putat aia. Nu. Nu! Ha. Pa. Așa că una ca să moară mai repede ăștia. Bine, așa să faci eu. Nu. Mamă. Du-te, fată, de aici. Da, du-te. Da, uite, am 2 spinuri. Pe 2, deci 2, da. Nu prea. În 3 ore? Bă, la ora 4, glumești cu mine? Am primit 470. Nu mă departez. Nu mă fac asta. Mamă, sper să nu rămân cu pata asta în finală. O să mor. Din cauza fetei am murit. Vreau să arunc guma. Trebuie. Am revenit. Mamă, ce curvează fata aia. Am zis să nu rămân cu aia finală, dar uite, m-am urât aproape de finală. Ce curvează fata asta. Iată, vreau asta. Hai, mă dă să iau gumă nouă. O gumă nouă. Bun. Nu vreau să mă... Nu vreau să stau aproape.
Bine, frate, cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, dați un like, subscribe repede. Acesta a fost episodul. Ne vedem data viitoare. Pa!